18 septembrie. Ioan 19, de la 38 la 42. După aceea, Iosif din Arimatea, care era ucenic al lui Isus, dar pe ascuns, de frica iudeilor, a rugat pe Pilat să dea voie să ia trupul lui Isus de pe cruce. Pilat i-a dat voie. El a venit deci și a luat trupul lui Isus. Nicodim, care la început se dusese la Isus noaptea, a venit și el și a adus o amestecătură de aproape 100 de litri de smirnă și de aloe. Au luat deci trupul lui Isus și l-au înfășurat în fâșii de pânză de in cu miresme, după cum au obicei iudeii să îngroape. În locul unde fusese răstignit Isus era o grădină și în grădină era un mormânt nou în care nu mai fusese pus nimeni. Din pricină că era ziua pregătirii iudeilor, pentru că mormântul era aproape, au pus acolo pe Isus. Ucenici pe ascuns. În acest pasaj întâlnim doi ucenici pe ascuns ai lui Isus. Este Iosif din Arimatea, despre care ni se spune aici că a fost un ucenic al lui Isus, dar de frica iudeilor era unul în secret. Și al doilea este Nicodim, care la început venise la Isus noaptea. Amândoi au crezut în Isus și nu au avut nimic de a face cu ceea ce au făcut iudeii lui Isus. Acest Iosif nu a fost de acord cu hotărârea celorlalți din sobor, unde a fost sfetnic, și totuși, deschis și pe față, nu s-au dovedit de partea lui, cum de fapt ar fi trebuit să o facă niște ucenici ai lui Isus. Isus a murit și deodată amândoi au pornit la lucru. Unul s-a dus la Pilat și l-a rugat să dea voie să ia trupul lui Isus, iar celălalt a adus o amestecătură de smirnă și aloe cu miros plăcut să ungă trupul lui Isus pentru mormântare. Prin aceasta s-a dovedit deschis de partea lui Isus. Ce păcat că nu au făcut-o mai devreme. Fapta lor a fost făcută, desigur, din dragoste, dar ea a venit de fapt prea târziu. A fost o faptă bună, dar ajută unui mort dragostea și faptele noastre? Dar noi să nu ne oprim aici ca să întrebăm ce au omis a face aceștia doi și ce a mai fost de folos în faptele lor. Noi să învățăm mai degrabă că trebuie să fim adevărați ucenici ai lui Isus. Azi este ziua în care Domnul Isus așteaptă să dai dovadă că ești ucenicul lui, că îi ești credincios, că ai un mesaj clar, o mărturie clară și te numeri printre copiii lui. Ce vei face azi în numele lui, prin voia și puterea lui, va aduce roade pentru veșnicie și va bucura inima lui. Dar ce îți propui tu pentru mâine, aceea s-ar putea să nu se întâmple niciodată, fiindcă tu nu știi dacă mâine mai trăiești. Și azi este și ziua în care te poți declara deschis pentru el și să treci de partea lui. Cine mână aceasta până când este bătrân, până locuiește altundeva unde oamenii nu-l mai cunosc, până când și alții merg cu el, acela foarte posibil va sta în fața cuvintelor Domnului care spun: cine m-a tăgăduit în fața oamenilor, pe acela și eu îl voi tăgădui în fața Tatălui din ceruri. Azi este ziua în care să te decizi pentru Isus. Să fii al lui nu este rușine, ci este cel mai mare privilegiu și cea mai mare onoare pe care o poate avea vreodată un om, fiindcă cine aparține lui, aparține lui Dumnezeu.